Bună și bine ne-am regăsit la Nagarjuna, cursul numărul 3. Și ce o să explorăm este vacuitatea lui Medicine Buddha și vacuitatea mantrelor lui Medicine Buddha, Buddha vindecării. Și nu e ceva ciudat, nu e filozofie, nu vă cer să învățați niște filozofie străveche, ci vreau doar să știți cum să faceți ca mantrele voastre să funcționeze, pentru că nu ăsta e scopul final. Pentru că dacă nu înțelegi cum funcționează lucrurile, nu înțelegem nici cum funcționează mantrele și putem să recităm și nu vor funcționa la fel de bine. Și hai să începem. Capitolul ăsta are un nume foarte haios. Narunanekpata. Suntem la capitolul 9. Cum începem un nou capitol. Am făcut deja recapitularea primelor 8, iar a doua clasă este despre capitolul 9. Narungna înseamnă înainte. Nepa înseamnă ce era înainte, ce era acolo înainte. Asta e numele capitolului. Ce era acolo înainte? Ce era acolo înainte? Cum adică ce era? Stați puțin că vă zic eu acum. Și hai să luăm primul verset. Acum, trebuie să știți ceva despre Nagarjuna și despre stilul lui. În cartea lui, Înțelepciune, stilul este că uneori scrie o poezie mică despre o idee greșită și apoi o atacă, dar el nu-ți dă de înțeles care e cel care exprimă ideea negativă sau greșită și care e cel care exprimă combaterea sau cea corectă. Deci, fiind la început, noi am putea să zicem că sună bine tot ce zice el, dar apoi el atacă ideile greșite și e foarte dificil că primul verset din acest capitol intitulat Ce era acolo înainte este un verset cu o idee greșită și apoi Nagarjuna o va combate, o va ataca de fapt. Deci celălalt interlocutor, poziția lui, uneori poziția interlocutorului, adversarului din discuție, este prima în capitole. Și eu o să vă trec prin versete, nu sunt lungi și este o binecuvântare să le auzi și explicate în detaliu ne va lua aproximativ 20 de ani, pe bune. Dar noi o să luăm ideea principală din verset și apoi mergem cu ea mai departe. Hai să ascultăm versetele. Când te uiți la ceva și auzi ceva, etc., da? Când miroși, când guști, când simți ceva, și apoi, Țorwa, capacitatea de a simți, mă simt bine, mă simt rău, mă doare, mă simt bine. Și Wangchepa înseamnă toate părțile tale mentale care au puterea de a face ceva. Care au putere? Care își alocă o putere. Și mai departe, corespunzătoarele lor. Deci când vorbim despre ochi și te uiți la sucul de morcovi, obiectul corespunzător. Deci ochiul și obiectul corespunzător se cheamă Kageyuma. Și asta este poziția celuilalt, interlocutorului, care zice, trebuie să fie un ochi acolo înainte de a apărea obiectul corespunzător. Dacă reciți mantre către Medicine Buddha și reciți numele lui, atunci tu trebuie să fii acolo înainte ca să reciți mantra, da? Asta zice interlocutorul. Deci cel care recită mantra trebuie să fie prezent înainte ca obiectul obiectul la care se referă să fie. Deci cel care recită trebuie să stea pe pernuța de meditație și apoi
trebuie să recite mantra. Deci cine a fost primul? Ce a fost la început? Mantra sau cel care o recită? Școala asta zice că evident că cel care o recită trebuie să fie înainte. Și a cărei poziție este asta? Deci asta e poziția unui tip, să zicem. Și apropo, o să avem mai multe poziții aici. Iar apoi Choni Lama și mari comentatori au identificat că tipul care a spus acest verset se cheamă Samitya. Era un grup străvechi de călugări care s-au despărțit din școala Savastibhada și erau printre primii călugări ai budismului. Aveau un fel de semn undeva la spate care identifica. Deci ei se numeau cei respectați pentru că urmau pe cineva cu adevărat respectat. Deci ei aveau opinia că persoana care recită mantra trebuie să fie acolo înainte ca mantra să fie recitată. Deci, țineți minte titlul capitolului. Cine era acolo la început? Așa se cheamă. Și dacă ne referim în termen de a vedea ceva, înseamnă că trebuie să fie cineva înainte care să privească înainte ca obiectul privit să apară. Da, înainte să deschidă ochii și să vadă ceva. Deci persoana trebuie să fie prima și apoi ceea ce urmează, adică ceea ce ei văd. Deci în primul rând persoana trebuie să se așeze pe pernuță și apoi să recite mantra. Deci asta e poziția primei școli. Cum am zis, poziția asta este greșită. Iar Nagarjuna, în mod ciudat, începe capitolul cu această idee greșită. Doar ca voi să vă obișnuiți cu stilul lui. Și apoi urmează un argument, un raționament. Să vă pun aici o poză cu un astronaut. Conform cu această școală, când un tip folosește un telescop pentru a se uita la stele, trebuie ca, înainte ca stelele să fie observate, am avut această fetiță care s-a dus afară cu telescopul ei noaptea și l-a poziționat la ochi. Și de ce ar trebui să fie prima, să existe prima? Și apoi a fost ceea ce a văzut ea, privitul stelelor. Deci, în primul rând, a fost fetița cu telescopul și în momentul următor a fost fetița care vede stelele. Deci, asta e poziția unui tip din Abhidharma, da? Dacă ești interesat de toate școlile astea din Abhidharma, nu uita să citiți textul lui Ben Kramer din Alunele Nebune, da? Mergem. Apropo, hai să vedem și al doilea verset. Al doilea verset începe cu Nyupo. Nyupo Yepa Mayena. Versetul zice că dacă nu există un lucru acolo, trebuie să știi că lucru aici se referă la ochi. E confuz puțin. Dacă actorul, dacă obiectul care face ceva nu este acolo, dacă fetița nu pășește afară cu telescopul ei, atunci cum poate să existe privitul către stele? Cum poate exista privitul înainte ca ea să iasă afară cu telescopul? Deci, înainte să existe privitul, trebuie să existe cel care privește. Astfel că fetița cu telescopul trebuie să existe înainte ca observarea să aibă loc. Și asta ni se pare confortabil când avem ideea asta în minte, da? Ni se pare cea corectă, nu? Deși e greșită ideea. Dar ni se pare corectă. Apropo, vom avea două argumente pentru a combate pozițiile școlilor inferioare din budism.
Apropo, multe din versetele capitolului 9 încep cu a privi, a simți, a gusta, deci senzația, a se simți cumva, a te simți bucuros, trist. Ok, bine, conform cu ce spui tu, fetița a fost cea care a existat la început. Și apoi a existat activitatea de observare, deci cineva care observa. Ok, dar când ea a ieșit pe verandă, de unde știai că era fetița cu telescop? Avea telescop în mână? Sau ce e la telescop? Sau telescopul deodată a început să privească către cer? Poate că nu seamănă cu un telescop, dar odată ce îl folosești pentru a privi stelele, el este un telescop. Deci putea să iasă cu un băț în mână. Nu știi dacă era sau nu un telescop. Nu știu dacă... Ba nu, era. Semăna cu un telescop. Multe lucruri seamănă cu telescoape. Nu știi dacă sunt telescoape până când nu sunt folosite pentru a privi stelele, nu? Deci ce a existat la început? Fetița care a ieșit sau privit tu către stele? Cum poți să spui că ăla e telescop dacă nu-l folosește pentru a privi stelele? Nu știu, poate fi un baton de ciocolată care seamănă cu un telescop. Nu știm. Până când ea nu-l folosește pentru a privi stelele, ăla nu e telescop. Deci, dacă întreb cine a fost la început, astronomul sau stelele? Stelele. De ce? Ultima linie din verset. Nu poți denumi un astronom până când el nu se uită la stele. Astfel că privitul la stele a fost primul și apoi a existat fetița. Pentru că nu poți să o denumești astronom până când ea nu se uită la stele. Deci, nu e că fetița care era astronom a ieșit pe terasă, s-a uitat la... Și telescopul privea spre stele și apoi a existat astronomul prin definiția activității. Deci nu spune că fetița este prima, e imposibil. Deci noi dezbatem pe acești din Abhidharma. Deci asta e prima combatere a ideii cu care am început. Nu știu dacă terminăm lecția într-o oră, dar încercăm. Apropo, poza pe care ce-mi place, să vă placă, sunt eu cu Veronica și cu tipii ăștia. Ce e aici? Eu și Veronica am plătit avansul pentru cafeneaua noastră. Și asta se întâmpla cu 2 ani. De ce râde tipul ăla? Pentru că a scăpat de cafenea. Și primesc prima plată. Jigme era bancherul nostru, s-a ocupat de lucrurile bancare. Și ce avem aici? Cine e tipul ăsta? E tipul care încasează cecul, da? Apropo, tipul ăsta, eu obișnuiam să merg zilnic la cafeneaua asta lângă casa mea. Și tipul ăsta care ne punea cafeaua era foarte liniștit. Chiar credeam că uneori era puțin retard pentru că nu spunea nimic și doar zâmbea și doar turna cafea la clienți. Și m-am gândit că ce frumos e că au angajat pe cineva așa docil, care nu face alte lucruri, doar servește clienții. Și cineva mi-a spus, uite, Ralph e unul din cei mai celebri astronomi din lume. Tocmai ce s-a întors de la instalarea unui telescop avansat pe un 747 care va zbura în întreaga lume. Și, mă rog, a instalat
sistemul pe un avion și vor observa asteroizi care pot ciocni Pământul și fără el, Pământul ar putea fi distrus de asteroizi. Deci, de ce nu l-am categorisit eu ca astronom? Pentru că nu se uită la stele. Deci, conform cu ideea asta, ar fi trebuit ca el să vină după ce are loc privitul către stele. Întâi l-aș fi observat privind stelele și apoi aș fi tras concluzia că e astronom, ca definiție. Oricum, crickets, chiar nu mai știu ce a zis aici, dar cabana greierilor, nu mai știu, a spus o poveste despre ei. Deci, obiecția mea este așa, tu nu știi că Ralph e astronom până când nu privește stelele. Deci, până atunci nu știi că el e astronom, da? Următorul verset. Ăsta este al doilea argument împotriva poziției din cei din Abhidharma. Poziției școlilor inferioare din Abhidharma. Și e puțin cu skepsis aici. Dacă Ralph era astronom înainte să scoată telescopul, dacă fetița care a ieșit afară cu telescopul era astronom înainte să privească stelele, atunci privitul către stele putea exista și fără ea. Ok? Hai să zic din nou, e puțin confuz. Dacă fetița a ieșit prima și era astronomă înainte, chiar dacă nu se uita la stele, și mai târziu, și ea a fost prima și privitul la stele a fost pe locul 2 și privitul la stele nu depinde cu adevărat de ea, deci dacă ea n-ar fi ieșit, ar fi fost totuși cineva care se uita la stele. Sau ar fi fost privitul către stele. Și următorul verset, numărul 5, e iarăși puțin. Ce înseamnă? Ce acțiune, cum ar fi privitul către stele, ce acțiune definește o anumită persoană? Deci, cine este definit prin privitul la stele? Ei bine, astronomul. Cine este definit prin privitul la stele? Astronomul. Și aici ai un cuvânt foarte important. Putem să punem și sanscrita? E un moment perfect să analizăm și versurile în sanscrită. Nu vreau să vă stresez mult, dar vă încurajez să învățați puțină sanscrită. Cât timp suntem pe această carte printre cele mai ușoare de citit. Deci iată cuvintele. Agyate. E un cuvânt foarte greu. Nu-l vei găsi în dicționar. Aj e rădăcina și vedeți și radicalul. Radicalul indică că e rădăcină. Aj înseamnă să conduci ceva sau să împingi ceva. Cred că și cuvântul engine, motor, din engleză, vine ca rădăcină de aici. Agyate înseamnă să împingi cu sensul că ce acțiune propagă un astronom. Ce privit la stele? Privitul la stele a împins astronomul sau astronomul a creat privitul. Deci care din ele? Ambele, dar vin în ordine diferită. Adică rezultatul e cauza sau cauza e rezultatul? Ce vrei să spui? E puțin confuz, da? Ceva e dubios aici.
să reciți mantrele lui Medicine Buddha nu vindecă oameni. Nu există mantră până când cineva nu este vindecat. Nu spui întâi mantra și apoi cineva se vindecă. Nu este mantră până când nu există efectul magic de vindecare. Deci ce a fost mai la început, mantra sau vindecatul? Eu aș zice că mantra și apoi o persoană se vindecă. Înseamnă că nu înțelegi nimic. Că până când nu se vindecă persoana asta, nu poți să o denumești mantră. Dar cum se poate vindeca persoana înainte să reciți mantra? Dar nici asta nu e posibil. Deci ce se întâmplă cu adevărat? Mantra nu atinge vindecarea și vindecarea nu este atinsă de mantră. Mantra nu este cauzată de vindecare și vindecarea nu este cauzată de mantră. Sunt în timpi complet diferiți. Ele nu se ating între ele. Mantra se termină când începe vindecarea. Și vindecarea nu poate începe până când mantra nu se termină. Și mantra nu poate face nimic până când cineva se vindecă. Deci e ciudat, nu? Ceva e dubios aici. Ori de câte ori te gândești despre cum funcționează mantrele lui Medicine Buddha, este greșit. Deci câtă putere poate avea recitarea mantrelor? Este recitarea mantrelor care te face să fii cel care recită? Sau mantra este cel care te face? Dacă nu ai vindecare, cum poți să existe cineva care recită? Sau dacă n-ar exista cel care recită mantre, cum poate exista vindecarea? Și ele nu se ating niciodată. Deci poți să spui mantra azi și peste 10 milioane de ani să fie vindecarea. Și astfel că nu se ating între ele, cele două acțiuni. Cum? Nu te confuza, nu te îngrijora. Deci întâi te confuzăm și apoi te clarificăm. Și apoi nu vei mai uita niciodată. Deci dacă te simți confuz acum, ești în locul potrivit. Acum, cineva te-a confuzat sau erai confuzat înainte să te confuzeze cineva? Despre asta să mai discutăm. Și ce avem aici în următoarea poză? Poți să ai un astronom fără un telescop? Cine a pus eticheta astronom pe ei, dacă ei nu au telescop înainte? Dacă nu folosesc un telescop, cum poți să-i denumești astronomi? Pui pur și simplu un semn acolo care scrie astronom, adică n-au nimic în mână, ok? Dar sunt astronom. De ce? Pentru că eu îi denumesc așa. Deci nu trebuie să se uite la stele ca să fie astronomi, ok? Deci dacă Geshe Michael zice că sunt astronomi, sunt astronomi. Deși mâinile sunt goale, nu se uită la stele. Ok, bine. Deci, este privitul către stele care te face să fii astronom sau denumești pe cineva astronom și apoi se uită la stele? Care a venit primul? Ou sau găina? Și dacă ai înțeles-o, atunci mantrele tale vor funcționa. Următorul verset, numărul 6. Apropo, fără să vă avertizez, dacă vă zic că Nagarjuna nu v-a avertizat, ce puteți ghici despre următorul verset? Este greșit. Are un verset greșit și două corecte și apoi iar te lovește cu unul greșit, dar nu spune cu idei greșite. Și de asta avem nevoie de Choni Lama. Și dacă nu l-ai pe Choni Lama să te binecuvânteze Dumnezeu, odată am auzit pe cineva explicându-mi textul ăsta și m-a luat durerea de cap. Și apoi tipul vine cu ceva ciudat. Am vorbit despre a vedea, a auzi, a mirosi, a gusta, a simți și tipul ăsta zice, uite, dacă ai stele, atunci poți să spui că există un astronom, dar nu poți să spui că este un ascultător. Deci dacă ai pe cineva care se uită la stele, poți să spui că există un astronom,
dacă limitezi doar la un singur simț, văz, auzi, miros sau care o fi. Deci eu nu zic că persoana este acolo cu toate simțurile înainte, pentru că ei privesc. Hai să luăm doar simțul unui organ de simț. Simțul unui organ de simț, un organ de simț nu este simț până când nu face ceva. Dacă vezi ceva, poți să denumești ăla ca e ochi, dar nu zice nimic de ureche. Hai să le luăm separat, să le ținem separate. Dacă ai vedere, atunci ai și ochi. Dar eu nu zic că dacă ai vedere, ai și auzi. Asta e altceva. Hai să le ținem separate. Și fiecare operează, când ochiul operează către stele, nu asculți în timpul ăla și pe altcineva din încăpere. Aia e ceva separat. Și dacă cineva din cameră tușește mai tare, atunci te oprești să privești stele și începi să-l auzi pe cel care a tușit. Și în momentul ăla ochiul se oprește și nu putem spune că mai există un văzător, pentru că e nimic de văzut, pentru că ai schimbat către alt obiect atenția. Deci nu e că ai cele 5 simțuri în același timp. Câte unul lucrează și apoi poți să spui că este un auzător, să zic, sau un văzător. Deci, nu e că le ai pe toate cele 5 operând și simultan. Un călugăr care vede, etc., când unul din simțuri nu operează, când operează, delimitează puterea simțului. Când vezi ceva, există un văzător. Când auzi ceva, există un auzător, nu știu cum. Dar nu e ca și când există un văzător, auzător, etc., care așteaptă să facă ceva. Deci el clarifică acum puțin, le delimitează. Iar în poza aici vedem ce înseamnă. Evidențiem unul din simțuri, da? Punem atenția, reflectorul pe el, ne focusăm pe un simț. Și apoi poți să spui că atunci când operează, este un organ de simț. Dar celelalte, nefiind în funcțiune, nu funcționează încă, nu poți să spui că există și un auzător sau simțitor sau gustător, etc. Acum trecem la versetul dintre 7 și 9, cele 7, 8, 9. Și asta este combaterea ideii că dacă tratăm separat simțurile, nu putem spune că a fost înainte un văzător și apoi un... Deci dacă nu ai toate simțurile acolo, înainte să se întâmple văzut, auzit, simțit, etc., dacă toate cele 5 simțuri nu sunt acolo înainte de experiențele lor, cum poți să spui că a existat și cel care le-a văzut, auzit? Deci nu are sens să spui că există ochi înainte ca el să vadă ceva, iar celelalte nu aud, nu văd, nu nimic. Nu are sens să tratezi un simț diferit față de celelalte. Dacă așa funcționează lucrurile, atunci, când ochiul este un văzător, atunci ar trebui să fie în același timp și auzitor, și simțitor, și gustător. Deci, în cazul ăsta, și sentimentul ar putea fi sentiment înainte să simți. Sau sentimentul n-ar trebui să fie sentiment până când nu simți ceva. N-ai putea avea sentimente până când nu ești rănit, conform cu ce spunem aici, pentru că le poți avea doar în timp ce privești ceva sau în timp ce simți ceva.
Dacă urechile tale au capacitatea de a auzi, chiar și când ochiul tău privește ceva, atunci, dacă ele operează separat, deci pe măsură ce privești ceva, ai auzit ceva în momentul ăla, dacă ai 5 simțuri separate și fiecare nu este simț până când nu simte ceva și doar cel care simte acum ceva este un simț, iar celelalte 4 simțuri doar stau și așteaptă, nu fac nimic, deci nu sunt până când nu simt ceva, pentru că tu le-ai denumit deja simțuri, ele trebuie să existe prin sine, înainte să simtă ceva. Tu ești cel care ai spus că trebuie să simți ceva înainte ca să-l denumim ăla ca fiind simț. Și tu ai spus că dacă unul din cele 5 simțuri simte ceva, atunci ăla ar fi un simț și celelalte n-ar fi până când nu ar simți ceva. Dar sunt simțuri pentru că ar putea simți ceva. Deci sunt acolo, dar nu sunt în operare. Da? Și doar unul poate funcționa într-un moment. Ok, deci sunt 5 team care stau acum în scaunul ăla, da? De ce? Pentru că un simț înainte să simtă ceva, așteaptă până când să fie un activ, să simtă activ. Deci, conform cu tine, doar câte un simț poate funcționa în perioada definită? Deci, ochii lui simțul văzului al lui Tim este activ, iar ceilalți Tim așteaptă să fie ceva pentru că încă nu fac ceva. Ok, sunt 5 Tim în scaun și doar unul din ei face ceva, ok? Și apoi, sunt 5, dar sunt prea mulți. Apoi Tim ar trebui să-și mai cumpere încă 8 perechi de pantofi. Deci, iată, apropo, astea nu sunt idei stupide. Dacă crezi că stupide, n-ai înțeles. Avem o cameră plină. Ia uite aici, mi-a plăcut poza asta. Am găsit o poză de genul ăsta. Dar ar trebui să fie o domnișoară separată pe fiecare simț pe care îl are. Unul pentru auz, văz, etc. Ok, următorul verset. Unde suntem? Sunt la 10 și nu e imagine. Pentru că simțul fizic vine din chimicale. Deci nu mintea ta, ci ochiul și canalul auditoriu și celulele din interiorul nasului și celulele de pe limbă și celulele de pe piele care simt ceva. Astea vin din chimicale. Acum, în budism se zice că mintea trebuie să vină din minte, iar mintea nu poate veni din ceva ce nu este minte. Dar puterea simțurilor care fac actul de simțire, alea sunt fizice, alea vin din chimicale. Acum, dacă obiectul care nu era activ este un simț, dacă ochiul nu este puterea simțului până când nu simte ceva, dacă astronomul nu este astronom până când nu privesc la stele, dacă persoana care face mantra, care recită, nu este expert al mantrei până când nu o recită, atunci cauzele acelor lucruri, aceste chimicale care îți creează nervul auditoriu, carbon, oxigen, nitrogen, ele nu pot fi acolo nici ele, pentru că nu există puterea simțului. Deci, baza fizică, chimicalele ale simțurilor, baza lor fizică, dacă puterea simțului care nu este în operare, nu este încă puterea acelui simț, atunci ele nu vin din chimicale, ci vin din simțire.
Dacă urechea este inactivă, ea nu e ureche. Și lucrurile care au creat urechea și ele nu pot exista, nu pot fi chimicale care au creat urechea, pentru că nu este ureche. De ce? Pentru că nu aude. De ce? Pentru că doar ochiul poate vedea ceva și când ochiul vede ceva, urechea trebuie să aștepte. Și în acea perioadă de timp, urechea nu trebuie să existe și poți să spui și că chimicalele nu există și că tu acum nu stai pe fundul tău. Deci asta zice Nagarjuna, nu eu. Mă rog, n-a zis-o chiar așa, dar implică. Deci cauzele care le-au produs, adică cele 4 elemente, ceea ce numim noi chimicale, deci nici astea nu sunt posibile. Nu există carbon în corpul tău. De ce? Pentru că urechea în momentul ăla nu are carbon. De ce? Pentru că acolo, când nu operează, nu există acolo. Pentru că doar ochiul operează. Și când ochiul operează, îl denumim ochi, pentru că atunci vede ceva, dar încă nu putem vorbi despre ureche, că încă nu face ceva. Deci, ok, deci nu există ureche, nu există carbon, nu există elemente. Ok? Gândiți-vă la ea, lucrul ăsta. Și cum facem legătura cu mantrele acum? Deci, doar că o mantră este recitată acum, este mantră și celelalte mantre pe care le-am învățat nu sunt mantre acum. De ce? Pentru că nu fac nimic. Deci, din toate mantrele pe care le știi, doar una poate fi mantră într-un moment. Celelalte nu. Când o reciți, este mantră. Când ajută pe cineva, este mantră. Și când nu o folosești, nu este mantră. Și nu are existență de sine. Versul 11. Hai să vedem ce zice comentariul. Dacă puterea simțului nu este puterea acelui simț până când nu face ceva, am discutat deja de ce chimicalele fizice ale acelui simț, adică chimicalele care fac ochiul, ar trebui și ele să fie absente în acel moment. Dar rezultatul acelor lucruri nici el nu e prezent, adică auzitul, văzutul, etc. Dacă urechea e ureche doar când auzi ceva, ceea ce a zis el, atunci, când vezi ceva, urechea nu poate fi acolo. Sau auzul nu poate fi acolo. Deci dacă auzul nu poate fi acolo, nici urechea nu poate fi acolo. Și nici chimicalele care au făcut urechea nu există, pentru că nu există ureche. Și apropo, nu există nici auz, pentru că cauza urechii nu poate fi acolo și rezultatul nu ar putea fi acolo, adică auzul. Deci urechea nu e, chimicalele și funcția urechii nu pot fi acolo. De ce? Pentru că tu în momentul ăla privești ceva. Deci conform cu ce spui tu, privești ceva și ceva se definește prin funcția lui din acel moment, dar nu se aplică către toate celelalte simțuri simultan. Conform cu ce zice ăsta, interlocutorul ăsta. Ok, mai avem un verset aici. Apropo, cel de-al 12-lea, care cred că e ultimul, e un rezumat slavă Domnului, al capitolului. Dacă rezumăm, cred că știm despre ce. Hai să citim rezumatul. Îmi place imaginea asta pentru că îmi place înghețata, dar nu mănânc așa des, că nu mă lasă soția. Avem 3 tipuri de înghețate aici. Deci asta e rezumatul capitolului. Dacă înțelegi următoarele 2 minute, ești bine. Și cred că le vei înțelege. Deci nu punem presiune. Există 3 tipuri de înghețat aici. Trebuie să alegi între, nu știu, lămâie, ciocolată și, nu știu, aia roz.
Deci, sunt trei idei diferite în acest capitol și Nagarjuna cu delicatețe le concludează. Deci dacă ții minte aceste trei idei, nu îți bate capul cu restul pe care nu le-ai înțeles. Care sunt ele? Poate un privitor să existe înainte să privească? Poți să denumești pe cineva astronom înainte să privească stelele? Nu. De ce? Pentru că nu există nu există motiv să-l denumești astronom până când el nu privește stelele. Deci asta e prima. Trebuie să privești stelele înainte să te denumim astronom. Trebuie să reciți mantra înainte să te denumim practician Medicine Buddha. Acum, una mai cu skepsis. Dacă fetița se uită la stele în momentul ăla, este ea un astronom? În momentul când se uită la stele? În momentul când fetița se uită la stele cu telescopul ei, putem să o denumim atunci astronom? Da, tocmai am spus că după ce se uită la stele, putem să o denumim astronom. Deci în acel moment, când ea se uită la stele, putem să o denumim astronom, ok? Oare a avut ea contact cu stelele? Oare are contact cu imaginea unei stele? Există un loc în viața ei când stelele se întrepătrund cu a fi astronom? A fi stea se atinge cu a fi astronom. Zic din nou. În timp ce se uită la stele, poți să o denumești astronom? Da, poți. Oare astronomul și steaua se suprapun? Există o parte din corpul ei, o stea. Există parte dintr-o stea astronom? Poți să spunem că ei se suprapun? Deci în cazul ăsta ea nu poate privi stelele, pentru că nu se ating niciodată. Ar putea înnota în lacul nu știu care. Nu-i motiv ca ea să... Nu e neadevărat. Nu se pot suprapune. Nici o parte din ea nu poate deveni stea și nici o parte din stea nu poate deveni parte din fetiță. Deci astfel trebuie ca el să fie separate și deconectate. Dacă sunt deconectate, atunci când ea mănâncă o banană, ea este astronom. Pentru că nu mai există motive care să zică că uitatul la stele o face astronom, da? Deci chiar și când mănâncă banană, ea este astronom. Deci al treilea tip de... Să repet. Până când ea nu se uită la stele, ea nu este astronom, da? Asta e prima idee. În timp ce se uită la stele, nu poate fi astronom, pentru că stelele nu se ating. Și dacă nu se ating, oare mai e astronom? Ea poate fi astronom și când face altă activitate, când face o baie în lac. Dar după ce se uită la stele, este ea astronom? După ce? Adică privitul la stele o face să fie astronom? Da. Nu mai există privitul după, dar totuși și faptul că a mâncat o pizza și a terminat. Deci orice alt lucru pe care ea l-a făcut, poate să o facă astronom, pentru că nu există conexiune, pentru că nu se pot suprapune. Deci dintre toate cele trei tipuri de... Deci înghețata asta miroase a pește. Ceva e dubios aici. Fiecare din cele trei alegeri este defectă. Oare mantra cauzează vindecarea? Deci mantra vine prima sau recitatul mantrei cauzează vindecarea și au loc simultan? Sau trebuie să vindeci pe cineva mai întâi și apoi să denumești că aia a fost mantra? Deci care din cele trei?
Nagarjuna zice niciuna din cele menționate. Hai că repet. O repetăm încă o dată. Ce a fost prima? Mantra sau vindecare? Mantra. Și deci dacă mantra a venit înaintea vindecării, atunci vindecarea nu a avut cauză. De ce? Pentru că mantra s-a terminat când a început vindecarea. Deci poți să ai vindecare fără cauză. Nu. Nu, mantra și vindecarea sunt simultane. Deci mantra poate să cauzeze și grâul să crească pe Pluto. De ce? Pentru că nu există conexiune între ele. Nu se pot suprapune. Să reciți mantra și să fii vindecat de cancer, mereu sunt lucruri diferite. Să reciți mantra nu înseamnă că te vindeci, ci cauzează vindecarea. Vindecarea de cancer se întâmplă după mantră, nu se pot întâmpla simultan, sunt separate. Nu e că 10% din vindecare este mantră și 10% din mantră e vindecare. Mantra vine prima și apoi se oprește și apoi primești vindecarea. Ok, deci dacă se oprește și apoi primești vindecarea, înseamnă că nu sunt conectate. Nu poate fi relație între vindecare și mantra, pentru că mantra s-a oprit până când se înceapă vindecarea și nu s-au suprapus. Și apoi poți să mănânci mai multe croissante și să te vindeci de cancer. Asta e ideea mea. Și ultima posibilitate e că nu e mantră până când cineva nu se vindecă de la ea. Și atunci poți să o denumești mantră. Deci după ce s-a terminat mantra, după ce s-a finalizat mantra, este mantră. Mantra nu e mantră până când nu se finalizează. Deci mantra nu e mantră până când nu se vindecă. Înainte vine vindecarea și apoi mantra e mantră. Deci nu trebuie să spui mantra. De ce? Pentru că când începe vindecarea, mantra s-a terminat. Puteai foarte bine să mănânci pizza și să te vindeci. Deci nu e conexiune. Niciuna din cele 3 conexiuni care crezi că există între mantră și vindecare sunt posibile. Ceva e dubios la mijloc. Geshe Michael, spune-ne ce se întâmplă ca să nu ne mai stresăm. Asta nu e stilul lui Nagarjuna. El vrea să-ți dai tu singur seama, ok? Și slavă Domnului, toți învățătorii care nu înțeleg Nagarjuna, nu trebuie să stea cu cei care înțeleg. O să ne dăm seama în următoarele lecții despre vacuitate.